Bine v-am regăsit astăzi la Dialogurile RMN. Vă invit să-l cunoașteți pe domnul dr. Vicențiu Săceleanu, medic primar neurochirurgie în cadrul Centrului Medical RMN Diagnostica Sibiu. De altfel, unul din primii medici care a fost aproape de acest centru medical și care a pus umărul la construcția acestuia. Bună ziua, mulțumesc pentru dialogul de astăzi. Să rămână, mulțumesc pentru invitație. Ce înseamnă să fii neurochirurg? Spunea cineva, chirurgii sunt supereroi, dar supereroi nu a putut fi inclus în nomenclatorul de meserii, așa că au rămas doar medici chirurgi. Mă atacați direct. E doar o meserie. E o meserie și cred că să fii neurochirurg e echivalent cu să fii chirurg, fizioterapeut, orice altă meserie, doar că trebuie să ai pasiune. Solicitare maximă, efort fizic, rezistență fizică, e necesar și, bineînțeles, pasiune. Este o meserie de finețe. Da. Este de finețe. Finețea cred că include practic fizic gesturile chirurgicale, intraoperatorii, pentru că operăm sub microscop, dar mai există partea cealaltă nevăzută, finețea de a te apropia de pacient și de a te simți în echipă, de a avea o comunicare. Cred că este foarte important în orice domeniu de al medicinei. De ce vin oamenii la dumneavoastră, la cabinetul dumneavoastră? Ca să mă cunoască, sigur nu. Păi, în primul rând, majoritatea vin pentru așa numitele lombosciatice, pentru durerile lumbare sau pentru dureri cervicale, după care pe planul 2 urmează durerea de cap, așa numită cefalee, pe care v-am promis că poate o dezvoltăm. O să o dezvoltăm în minutele imediat. Iar din spectrul cefalei, să spun așa, putem include tumori cerebrale, anevrisme, malformații, absolut orice se poate dezvolta în cap. Ce înseamnă că ne doare capul? Trebuie să ne alarmăm la un moment dat sau din cauza agitației zilnice? Agitația zilnică poate fi o cauză a durerii de cap. Ca și formație de neurochirurg, spre deosebire de alți colegi, noi vedem la propriu în capul pacientului și de asemenea vedem la propriu în capul pacientului, plus mai există o problemă. Eu încep cursurile la studenți spunându-le creierul nu doare. Așa că nu veniți în sesiune să-mi spuneți mă doare capul de la atât am învățat. Creierul nu doare, să ne înțelegem de la început. Frază pe care toți am utilizat-o la un moment dat. Dar nu doare creierul, deci e constatat. Ce doare? Doare pielea de pe cap, pot să apară dureri de la nivelul globilor oculari, pot să apară dureri de la nivelul cervical, de la nivelul dinților, de la nivelul urechilor și, bineînțeles, din cap. Bineînțeles că există acea durere de care ați amintit, durerea de tip tensional, durerea de tip psihogen, durerea de stres, de oboseală, dar, ca și formație, noi trebuie să excludem ce este mai rău. Dumneavoastră veniți la mine ca pacient să plecați liniștit că sunteți normal, dacă există termen de normalitate în ziua de azi, ca o paranteză. Și atunci eu nu pot să spun pacientului ca să-l liniștesc, să-i dau o rețetă, să scap de el între ghilimele, să-i spun du-te liniștit acasă că te doare capul, că ești obosit, ești surmenat, ai avut o problemă. Nu, eu sunt obligat să văd între ghilimele în cap. Cum pot să văd în cap? Prin examen RMN, și aici profit de mingea ridicată la fileu, să avertizez pacienții că RMN-ul este singura metodă neinvazivă. Da? Examenul tomografic ne ajută din nou să vedem în cap, să vedem creierul, dar are o doză de radiere. Restul sunt povești. Radiografie simplă, vă rog, nu mai faceți. Nu vă ajută nici la cap, nici la coloană.
Da? Iată, recomandați rezonanța magnetică, Obligatoriu. cel mai la îndemână și pentru un profesionist, dar și pentru pacient, pentru că este Exact. non-invaziv. Exact. Este o metodă non-invazivă, ne permite să vedem, între ghilimele, la propriu. Noi vedem în capul pacientului, vedem creierul, vedem vasele, vedem ochii, vedem sinusurile, vedem tot. După bilanțul care îl avem în urma discuției cu pacientul, examenul clinic plus acest examen paraclinic RMN, tragem linie și îi spunem pacientului finalul. Este o durere de tip tensional pe oboseală și atunci pacientul va pleca liniștit acasă că nu are cheaguri de sânge în cap, cum se vede în termen popular, că nu are tumori sau că nu are malformații și va dormi liniștit pe pernă. Este cea mai mare greșeală să dai unui pacient tratament pentru migrenă fără să excluzi o cauză organică, anatomică, care se poate transforma într-un dezastru. Luând un tratament empiric, pe baza experienței, să zicem, clinice a medicului, fără o documentație clară, gen RMN, riscăm să lăsăm o malformație vasculară în cap, care la un moment dat, dacă se rupe, devine catastrofală și pacientul va muri. Sunteți medic chirurg. Aveți tendința să tăiați? Surprinzător nu. Asta este un aspect chiar interesant. Am pacienți care internez, le spun veniți, vă internăm și a doua zi le spun, domnule, facem o infiltrație, vă fac tratament, mergeți acasă că nu-i de operat. Oamenii rămân puțin, wow, nu mă operați? Nu. Există acest mit cu care ne confruntăm? Da, este poate acest și mit când ajungi la chirurg că te realitate de multe ori? Nu, deci eu cred că cel mai important e tu centrezi, tu dai cu capul, cum s-ar spune, adică eu trebuie să leg calea cea mai bună pentru pacient. Normal că pentru mine, ca și neurochirurg, dacă este o leziune incipientă, e mai ușor să operez, dar nu ajut pacientul și atunci trecem de această dorință sau de ușurință în tratament și adoptăm calea cealaltă de tratament, care poate este mai ușor pentru pacient, dar mai greu pentru mine, ca și implicare. Calea cea mai bună pentru pacient reușiți să o descoperiți în echipele pluridisciplinare? Obișnuiți să lucrați astfel cu colegi medici din alte specialități? Da, obligatoriu. Obligatoriu, motoul nostru pe secție este de a lucra în echipă. Toată secția neurochirurgie din Spitalul Județean Sibiu lucrează ca o echipă, suntem ca aș putea spune, o mare familie, având în vedere că ne petrecem o parte mare din timp de viață în spital. Și atunci e normal să colaborăm, să vedem când sunt probleme între noi și să acționăm congruent ca rezultatul final să fie favorabil pentru pacient. Cu celelalte ramuri disciplinare avem o colaborare foarte bună. Eu chiar acum o lună am încheiat un proiect internațional în care am venit în ajutorul studenților și a rezidenților. După colaborare cu inginerii de la biomateriale, am reușit să dezvoltăm tehnici 3D, tridimensionale, cu cranii, cu tumori în cap, cu hematome, pe care studenții exersează în laboratoare și își dezvoltă abilitățile, să zic așa, de neurochirurg sau spre o neuroștiință, o ramură a neuroștiințelor. Pentru că ați adus în discuție studenții, ce înseamnă pentru dumneavoastră studenții, pentru dumneavoastră un cadru universitar care își petrece mult timp cu ei și dedicat fiind lor? Cea mai mare bucurie o ai când vezi că ceea ce știi poate fi absorbit, să spun așa, de un burete de student care va ajunge un medic bun, un neurochirurg. Ați simțit ceva modificări între generații? Pentru că de când activați este clar că v-au trecut prin mână foarte multe tipologii. Da, chiar asta discutam. S-a ajuns la o ușoară inerție la ora actuală și în rândul rezidenților și în rândul studenților. Am senzația că nu mai este acea implicare 100%. Ceea ce eu cred că în orice ramură de domeniu de activitate, nu contează că ești medic, că ești orice profesionist trebuie să aibă această dăruire, această implicare. O oarește superficialitate? Exact. Poate doar și un cel de a câștiga mai bine și atât? E posibil, nu aș vrea să mă lansez în speculații, dar de multe ori trag. Acum un exemplu, acum 4 ani am
5 ani am înființat cercul de neurochirurgie și am reușit să duc la congrese câte 40 de studenți. Le asiguram transport, cazare, masă, taxe de congres. Acum trag de ei să meargă. Deci e o diferență fantastică. Am avut congresul internațional la Sibiu. L-am adus pe cel mai mare neurochirurg din Statele Unite. A zburat oameni buni 13 ore să vină în Sibiu. Da? A venit profesorul Ciurea, care este cel mai mare neurochirurg din România. Surprinzător, studenții a trebuit să-i rog, să vină să-i rog. Domnule doctor, cât de mult ne-a afectat pe noi, pacienții, în primul rând, după aceea oamenii, substratul nostru, această pandemie, această perioadă? Ați întâlnit patologii mai grele, mai după? Nu, Sau în această perioadă? Echipa mea, pe toată perioada pandemiei, am muncit ca și toți colegii, dar am mers și pe varianta să nu neglijăm pacienții cronici, pacienții normali, pentru a evita victimele colaterale, mi-aș permite să spun. Și la ora actuală, apropo de ordinul dat că se sistează, se suspendă internarea pacienților cronici, în neurochirurgie e foarte dificil să alegi care e urgență și nu mă refer la ce vede lumea că a dat autobuzul peste el, că are capul crăpat, că și-a rupt coloana. Mă refer la un pacient, un simplu pacient care vine cu o hernie de disc și paralizat. Păi dacă pacientul acela eu nu-l operez în 24-48 de ore, rămâne paralizat pe viață. Și atunci întrebarea mea este, unde este granița între cronic și urgență în neurochirurgie? E foarte greu să alegi și de multe ori ne asumăm de a plusa indicația pentru a salva pacientul. Sunteți de acord cu telemedicina? Da, am și implementat-o în spitalul din Sibiu, la neurochirurgie, am implementat telemedicina de 2 ani. În iarnă, în decembrie, parcă, am transmis singura secție din România care a transmis live operații neurochirurgicale. Am fost noi la Congresul Internațional Surgicon. E o modalitate extraordinară. Pe mine, personal, și studenții mi-au ajutat. Am putut transmite în aceste condiții de pandemie live operații. Lucrările practice le-am transmis live ca studentul să fie aproape de pacient. Haideți să ne înțelegem. Nu poți să faci medicină în fața calculatorului, da? Bun? Deci, tu ca medic trebuie să ai un contact cu pacientul. Este o profesie eminamente Nu poți să fizică. înveți neurochirurgie, chirurgie, neurologie pe ce? Pe filmulețe? Să fim serioși. Operăm pe filmulețe? Nu. Condițiile, într-adevăr, sunt dificile. Protecția noastră și a pacientului trebuie să fie foarte bine asigurată, dar hai să nu ne lăsăm pe urechea. Mai bine nu facem nimic dacă e pandemie și ne ascundem după niște normative. Ce faceți mai concret la RMN Diagnostica Sibiu? Lucrez. Sunt, așa cum am spus, alături de echipă, cred că de 10 ani de zile, dacă mi-amintesc bine. Am văzut cum a crescut RMN Diagnostica și chiar mă bucur pentru că evoluția este ascendentă și rezultatele se văd. Am încercat să pun numărul, e o supapă pentru pacienții care nu vor să ajungă, atenție, în spital, pentru că le e frică de, în această pandemie, este absolut normal și mie mi-ar fi frică și atunci o să ofer această alternativă. Lucrez, consult, prescriu, pansez, examinez. Este un lucru benefic ca pacienții să aibă la îndemână un centru medical integrat, așa cum este RMN Diagnostica Sibiu? Absolut, no comment. E o normalitate. E o normalitate și o echipă entuziastă, de la conducere până la portarul de afară. Îmi place. E o echipă cum îmi place mie pe secție. E o echipă, o familie mare. Cât de importantă este încrederea pe care o acordați pacientului, chiar dacă îi dați vești mai puțin bune pentru viața lui sau pentru activitatea lui? Da. Sunteți și un fin psiholog, mă gândesc, da, în astfel de cazuri. Mi-ați adus minge, să zic așa, nu? Păi, în primul rând, încerc să văd ce vrea pacientul. Încerc
să-l simt. Poate pare absurd din partea unui chirurg care ar trebui că, da, dom'le, hai, du-te că te tai. Nu. Încerc să văd, să simt unde e boala, care e problema, da? Toți avem frici. Cineva mi-a spus, păi cum, îmi spuneți așa direct că am hernie și mă operați? Păi, hai să alegem care e varianta. S-ar putea să vă operez mâine? E mai bună? Nu pot să minți pacientul. Și atunci merg pe varianta la o discuție la care îi explici pacientul ce are și care este alternativa. Am pacienți aici la RMN care eu le spun, mergeți acasă, faceți tratament, mai lăsăm, mai stați. Eu am hernie de disc de 30 de ani. Păi oameni buni, nu se operează orice hernie de disc. Vine unul Iată, disperat. ne spune asta un chirurg. Da, e o normalitate. Vicepreședintele Societății Române de Neurochirurgie. Da, am o hernie de disc de 30 de ani. Am jucat fotbal de performanță, m-am căptușit după fotbal și sporturile făcute cu hernie. Perfect. Nu se operează orice. Da? Trebuie să triem bine. Și atunci multă lume vine din, ca o paranteză, tratăm la RMN Diagnostic, avem pacienți din Alba, din Deva, din Hunedoara, din Craiova, din Vâlcea, din Brașov, din Făgăraș, din Mediaș, către Târgu Mureș. Nu refuzăm pe nimeni. Dar vin mulți, domnul doctor, am fost trimis să mă operați. Dom'le, stai puțin, hai să vedem ce ai. Uite, ai hernia asta, hai să o mai lăsăm, că poate nu e bine să te operezi. Am pacienți care vin mai rău, normal că îi operăm. Dar dacă merge fără tratament, tot un tratament oferi, da? Să nu facem... Altfel pleacă pacientul cu inima mai deschisă și mai împăcată. Unii se supără că nu le spui nu te operezi. Am întâlnit și astfel de situații. Da, eu aș fi când fericit. sunt de-a dreptul nervoși că nu primesc să-mi spună ceea ce se așteaptă. Eu am avut o intervenție. Păi să-mi spună, nu te operezi, du-te acasă că merge cu tratament, eu își pleca fugind, nici nu m-ar mai vedea și te închide ușa din fugă. Deci e normal, adică trebuie să simți pacientul, să alegi calea cea mai bună pentru pacient. Da? Ca o paranteză, am participat la un curs la AKH la Viena și discutam cu colegii de acolo. Un spital către care mulți români migrează în problemele lor. Da. Operațiile de hernie, mă rog, majoritatea se fac ca și la noi, dar mă rog, Austria e altceva. Bun. La o discuție cu colegii pe vascular, era vascular Gaio, adică același neurochirurg făcea abort endoscopic pe vase, da? Dar tot el tăia și opera deschis, așa numită open surgery. Și atunci mi-am dat seama ce important e ca tu să decizi în folosul pacientului, dreapta sau stânga. Dacă sunt doi, cel din dreapta va zice, hai la mine că-s mai bun, cel din stânga, hai la mine. Și pacientul săracul poate suferi, tu fiind cel care vei decide calea intervenției operatorii sau calea tratamentului conservativ, o să alegi calea cea mai bună pentru pacient. Atenție, le spun la pacienți, să nu credeți că dacă vă se spune, mai stați, pierdem legătura cu voi. Pentru mine, ca medic, este o încărcătură fantastică, pentru că asum ca acel pacient să las acasă, când mie mi-ar fi foarte ușor să-l tai și luați cumva pe umeri responsabilitatea. Da? Exact. Da? Întrebare care vine de la pacient. Nu paralizez. Și eu pot paraliza. Dar nu paralizați. Optimismul, încrederea, colaborarea, da? Este foarte importantă în orice muncă. Da? Ce ne sfătuiți să facem pentru a avea o calitate mai bună a vieții? Așa, în condițiile actuale. Să fim mai buni. Să fim mai buni. În toate domeniile. Să nu ne mai uităm că ăla și-a luat mașina aia, că dumneavoastră aveți o rochie foarte frumoasă, că domnul are un ceas frumos. Să ne bucurăm. Eu mă bucur. Dacă să fim mulțumiți cu ce avem. Exact. Da? Și să punem acea pasiune pe care am fost învățați în facultate. Eu am început facultatea la Cluj, unde a fost Hațeganul, unde a fost Albu. Mi-era teamă să merg pe coridor când vedeam de profesorul Albu. Nu știam în ce parte să mă duc. O teamă oarecum constructivă. Constructivă și un respect. Acum merg pe coridor și spun la student, nu te supăra, nu vrei să te dai puțin la o parte să ne lasă să trecem? Da, vă încurc. Nu ne încurci. Se numește 7 ani de casă. Iată o altă perspectivă. E o evoluție negativă, spune, da? Să fim mai buni, să punem suflet în ceea ce facem și să nu ne mai uităm în ogradă altuia. Cine sunteți dumneavoastră dincolo de halatul alb? Cum v-ați caracteriza? Aveți hobby-uri? Da. Mai aveți timp de ele? Da. Un om normal,
Cred, nu știu dacă alții spun că-s normal, probabil spun că nu. Cu o doză de nebunie în cap ca să te bagi în atâtea chestii, să vrei să faci bine și să crezi că poți să faci bine, trebuie să ai o doză de nebunie în zilele de azi. Îmi place sportul foarte mult. Am făcut patinaj viteză și acum mai patinez, merg cu bicicleta, fotbal și îmi plac mașinile de viteză. Îmi place viteza. Adrenalină. Adrenalina îmi place. E diferită față de sala de operație? Nu. Și în sala de operație, să știți că e ca și când, tot ca o paranteză, îmi place schiul, schiez de pe ghețari. E fantastică senzația când vezi în jos, vezi viteză și tu controlezi totul. E același lucru în sala de operație. La un moment dat, dacă nu planifici bine, dacă nu coordonezi echipa bine, lucrurile scapă de sub control și atunci este adrenalină, dar tu trebuie să previi asta. Da? Și la schi, dacă mergi cu viteză și nu ai prevenit, ți-ai rupt gâtul. Da? La fel, în operație, trebuie să anticipezi, trebuie să planifici și trebuie să ai stăpânire. Da? Adrenalina vine, pompează. Da? Dar este fantastic când termin operația și întrebarea care eu mă pun la sfârșitul operației este: am făcut destul? Am făcut tot ce se poate? Sunteți un om critic cu dumneavoastră. V-ați certat în oglindă? Sigur, dar am dat și palme în oglindă. Da, m-am certat. E bine să fim critici cu noi. Da. Și ca o paranteză, nu există excelență. Da? Atenție! Totdeauna le spun studenților: feriți-vă de cei care vin și spun că au 100% succes. Nu există. Toți greșim. Ce este important este a recunoaște greșeala, a o corecta și a învăța din ea ca pe viitor să nu mai faci. Curajul nu înseamnă să fii King Kong. Curajul înseamnă să ai onoare și a remedia ce ai greșit și să ai coloana dreaptă, să mergi înainte, știind că vei face și mai bine la următoarea operație. Normal că am greșit ca orice om. Mi-am rupt piciorul, mi-am rupt mâna, am căzut, mi-am bușit mașina, mi-am rupt bicicleta, mi-am rupt schiurile. E normal în viață să greșești, altfel ar fi monoton. Dar trebuie să mergem constructiv. Un om cu coloana dreaptă, un om... Da, trebuie să stăm un pic din cauza la figurat, la propriu, din cauza scaunelor un pic mai greu. Mulțumesc pentru dialogul de astăzi, de altfel fascinant de fiecare dată. Un om pe care vă invit să-l descoperiți, un medic foarte bun, aici la RMN Diagnostica Sibiu, domnul dr. Vicențiu Săceleanu, medic primar neurochirurg. Mai aveți ceva? Da, medic. Un medic și un om, completez eu. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc! Să ne vedem cu bine!